Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă a anunțat că la începutul lunii august s-au înregistrat în sistem 18.490 de locuri de muncă la nivel național. Dintre acestea, în Constanța se găsesc 315 posturi vacante, iar în București 2.282. În Mehedinți, cei interesați pot găsi doar 16 posturi. Implicarea primăriilor, asociațiilor să se creeze locuri de muncă, pentru că deocamdată, ați văzut, examenele de bacalaureat, cum au ieșuat, sunt foarte slabe prin neprezentări, deci trebuie să create locuri de muncă, cursuri de calificări, cursuri. Pentru populația care este în județ, prea puține locuri pentru județul Constanța. Este foarte mic pentru că vorbim despre municipiul nostru, pentru că știu și sunt informată, stăm foarte prost cu locurile de muncă. Avem tot tineretul aproape în șomaj, nu e forță de muncă. Unde sunt locurile astea de muncă alocate, în ce domeniu și unde sunt anume alocate? Persoanele interesate să-și găsească un job se pot adresa agențiilor teritoriale pentru ocuparea forței de muncă din localitatea de domiciliu sau de reședință. De asemenea, pot accesa pagina de internet www.constanța.anofm.ro și la secțiunea locuri de muncă pot vizualiza posturile vacante.